ale cui sunt aceste centuri. Probabil că sunt al lui Daniel Buciuc, care este campion cu centuri, iar Șaurmeria Băneasa este mândră să susțină o gală de box a lui Daniel. Cine credeți că este în spatele acestei gale? Nimeni altul decât frățiorul meu. Vă salut, te pup, Gigi. Toată lumea îl știe pe Teo Zeciu și eu îl știu acum și probabil că el merită această centură pentru că el a făcut tot ce a putut să facă pentru a face această gală. Nu știu dacă merit centura neapărat, dar i-am mai adus o centură lui Daniel să o câștige acum în main eventul de la gală. Totodată l-avem și pe Robert. Salut, Robert! Te salut, Gigi. Intrăm la profesioniști, da? Intrăm. Vă așteptăm în număr cât mai mare pe 21 noiembrie la sala polivalentă la Ultimate Boxing Game pentru a lupta împreună pentru România. Biletele le găsiți pe iabile.ro sau fizic la toate punctele fizice iabile.ro. Și nu uitați încă ceva. Care se va prezenta cu biletul la Șaurmeria Băneasa de la punctul de lucru Aerogării numărul 5 va primi o șaurma gratuită. E, uite, asta e nouă. Nu știam. E nouă și Poftă pentru bună! mine. Ce-am zis? Ma, Top!